Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi, după cum am promis data trecută, vorbim despre diferența și asemănările dintre narcisic și obsesiv-compulsiv. Ambele, de această dată, tulburări de personalitate. Tulburări de personalitate care presupun un pattern rigid și disfuncțional de funcționare pe termen lung, respectiv pe toată viața. Greu cu tulburările de personalitate să le mai schimbi și să le mai transformi. Dacă este o doză clinică, respectiv în patologie, șansele sunt spre zero. Însă, dacă scade scorul și avem o șansă la patternuri ușor mai flexibile sau cel puțin la o minimă capacitate de self-awareness, de a înțelege disfuncționalitățile și ce anume aduce probleme și dificultăți în viața unui astfel de om, avem o șansă minimă să mai corectăm ceva. Dar noi când vorbim în aceste expuneri despre tulburările de personalitate, vorbim despre zona de patologie în mod special, pentru că este cea mai evidentă, are criterii clare de diagnosticare și avem o perspectivă foarte clară a omului pe care îl avem în fața noastră. Este o mare diferență și greu se găsesc tulburările pure. De obicei ele sunt combinate. Dar de asemenea, ceea ce ați observat și dumneavoastră de multe ori, seamănă între ele foarte mult. Se aseamănă la anumite lucruri mici, se diferențiază la alte lucruri mici. Tocmai de aceea, astăzi vom vorbi despre diferența dintre narcisic și obsesiv-compulsiv. Pentru că de multe ori știu că narcisicul a fost foarte, foarte promovat, ca să zic. S-a vorbit foarte mult despre el, însă la baza unui narcisic stă un obsesiv-compulsiv și obsesiv-compulsivul are foarte multe elemente din narcisic. Deși este lumea plină de narcisici, majoritatea dintre ei sunt și combinați cu obsesiv-compulsiv. Cum spuneam data trecută despre obsesiv-compulsiv, este foarte atent la detalii, este perfecționist. Păi ei bine, perfecționismul îl regăsim și în narcisic. Și narcisicul este un perfecționist, doar că motivul este diferit. În timp ce la obsesiv-compulsiv, perfecționismul este o normalitate, o trăsătură care stă în ADN-ul lui, în care pur și simplu nu poate să fie altfel. Îl deranjează dacă ceva nu este la locul lui, dacă ceva este strâmb, dacă ceva este altfel decât ar fi corect să fie. În timp ce la narcisic, perfecționismul face parte din iluzia grandorii. El este perfecționist pentru că trebuie să fie superior, pentru că trebuie să fie special, pentru că nimeni nu este ca el. El este extraordinar, unic și special. Ei bine, dacă am ajuns la simțul de a fi special, și obsesiv-compulsivul se simte special. El este singurul sau printre puținii care știe ce-i corect, face lucrurile cum trebuie și are un set de principii și valori morale și etice foarte corect din punctul lui de vedere. Idealul obsesiv-compulsivului este același cu idealul narcisicului, doar că obiectul este diferit. Obsesiv-compulsivul își dorește și are ca țintă perfecțiunea
idealul perfecțiunii pentru ca el să fie o ființă superioară, iar narcisicul creează ideea grandurii pentru ca el să poată să trăiască iubirea ideală. Desigur, și obsesiv-compulsivul își dorește o iubire și tot ideală, doar că obsesiv-compulsivul creează fantasma corectitudinii și a dreptății, în timp ce narcisicul are fantasma unei persoane ideale care să se ridică la nivelul perfecțiunii sale. Desigur, este exact așa cum sună. O iluzie, o utopie. Nu are cum să existe. Sunt amândouă fantasme, doar că obiectul este diferit. Ajungem în acest moment la sentimentul de îndreptățire. Mi se cuvine. Narcisicul spune că îi se cuvine pentru că el este superior. Obsesiv-compulsivului îi se cuvine pentru că și el este superior, dar el este superior pentru că și merită, pentru că el muncește pentru asta. Și atunci merită să primească. Narcisicul merită să primească doar pentru că există. Doar pentru că el te-a băgat în seamă, nu pentru că a făcut ceva să merite. Obsesiv-compulsivul, în schimb, consideră că merită pentru că a făcut lucruri, dar lucrurile pe care le-a făcut n-au nicio legătură cu acest merit. Faptul că el se străduie să fie perfect, faptul că el este extrem de atent la detalii, că este extrem de rigid privind regulile și normele, extrem de inflexibil privind aplicarea normelor și a regulilor, nu înseamnă că merită să fie iubit, dar se consideră superior și se consideră îndreptățit. Nevoia de admirație a narcisicului este de divinizare. Uite-te la mine ca și cum sunt Dumnezeul tău. La obsesiv-compulsiv, nevoia de admirație este feedback-ul care validează că ceea ce face este într-adevăr perfect. Adică, în timp ce narcisicul se dă grozav și mare, grandios, că el s-a gândit la asta, obsesiv-compulsivul spune: numai eu am făcut asta pentru tine, numai eu m-am sacrificat, am muncit și am suferit pentru tine. Este tot grandiozitate, este tot, cum spuneam și mai devreme, sentimentul ăsta de îndreptățire și de merit până la urmă. Doar că este o impunere a validării superiorității, care, după cum am explicat, este diferită, dar tot este mare. Ambii, și narcisicul și obsesiv-compulsivul, sunt foarte buni la muncă, pentru că, fiind perfecționiști amândoi, au atenție la detalii și sunt foarte productivi. Diferența o face că narcisicul este foarte productiv atâta timp cât dă din gură, cât vrăjește, cât manipulează, cât este într-o poziție superioară față de ceilalți, că reușește să, aș spune, păcălească, că până la urmă păcălește oamenii, dar fără un substrat fizic clar, ai muncit de aici până aici, ai avut atâtea ore de muncă, raportul tău de performanță este acesta, versus obsesiv-compulsivul care muncește într-adevăr foarte mult și muncește până la epuizare, muncește și renunță la activitățile cu familia, la activitățile de petrecut timpul liber, la activitățile cu prietenii, renunță la tot, dar obsesiv-compulsivul renunță la tot pentru muncă, pentru că își dorește ca ceea ce este din mâinile lui să fie perfect. Pe când scopul narcisicului este doar să bifeze. Tocmai de aceea au joburi diferite.
Tocmai de aceea narcisicul de obicei lucrează mult în vânzări, în politică, în domenii în care scopul în sine este să impresioneze. Pe când compulsivul lucrează în armată, lucrează în domenii în care trebuie să respecte norma, regula în mod rigid și invariabil și în care are oportunitatea să-i pedepsească pe ceilalți pentru că nu respectă regula, pentru că nu respectă detaliile cele mai mici, pentru că nu sunt suficient de buni. Obsesiv-compulsivul respectă autoritatea. Narcisicul o încalcă, o denigrează, este opoziționist. Dacă nu respectă regula de tot, ajungem la antisocial. Însă, de principiu, narcisicul se joacă cu regula și tendința principală este să fie opoziționist față de regulă, să o încalce măcar un pic, să o speculeze, să facă ceva care nu se potrivește, care este, dacă nu ilegal, la limita legalității. În timp ce obsesiv-compulsivul va avea grijă ca regula să fie respectată 100% din toate punctele de vedere și nimeni niciodată nu poate să-i reproșeze că n-a făcut ceea ce trebuie sau că n-a făcut-o corect. Pentru că el știe mai bine. Dacă ne decuplăm cumva de trăirile absolutiste și limitative ale tulburărilor de personalitate, sunt ca niște copii mici care se bat pe jucărie. Un copil este obraznic, care să atragă atenția mamei prin obrăznicii. Un copil este foarte cu minte și atrage atenția mamei pe cât de cu minte a fost. Problema este că la nivel de adult devin persecutori, lipsa de empatie devine evidentă. Și chiar dacă obsesiv-compulsivul are capacitate de empatie, el nu își manifestă emoțiile, nu are un răspuns emoțional adecvat la trăirile emoționale ale unei persoane, ceea ce conduce tot către o interpretare de lipsa empatiei. Faptul că este punitiv și drastic și nu iartă nimic îl conduce tot către abuzul psihic și emoțional, pentru că atunci când îl deranjează ceva, insistă și critică până la momentul la care obține renunțarea totală a celui care a greșit, deși pentru obsesiv-compulsiv greșeala nu este iertată, nu este o greșeală, ci este iresponsabilitate și imaturitate și ineficiență, lucruri pe care le tratează cu o foarte mare respingere și aroganță. Aici iarăși seamănă cu narcisicul, care are această aroganță permanentă, doar că obsesiv-compulsivul are această aroganță numai uneori, numai în condițiile în care este contestată dreptatea, în condițiile în care lucrurile nu se întâmplă corect, nu se întâmplă conform regulilor și a normelor stabilite de el. De obicei își face singur propriile reguli și propriile norme, doar că nu sunt deviate de la normele comune, ci sunt foarte exagerate și atunci devin imposibil de respectat și imposibil de atins. Narcisicul își creează regulile lui, care n-au nicio legătură cu regulile normalității, în regulile societății. Narcisicul are regula e voie orice sau
Și dacă spune legea că nu-i voie, e voie un pic, că vreau eu, că eu sunt eu, narcisic. Pe când obsesiv-compulsivul spune dacă legea așa e și de aici până aici este, așa o aplicăm și nu suntem nici măcar să avem în vedere perspectiva interpretării regulii. Pentru că întotdeauna există o interpretare și întotdeauna există excepții. Nu care schimbă regula, cum face narcisicul, în schimb e vorba despre flexibilitate. Pentru că nu totul poate fi aplicat ad literam în orice condiții de către orice persoană. Și asta este o regulă. Însă obsesiv-compulsivul nu acceptă. De asemenea, regăsim ca și punct comun această parte de zgârcenie. Este un lucru despre care s-a vorbit mai puțin în tratarea narcisismului. Zgârcenia, care la narcisic este valabilă pentru oricine altcineva, dar nu pentru el, față de el aruncă cu banii și totul este doar ca să epateze și să aibă un anume standard și un anume nivel pe care toată lumea să-l invidieze, pentru că în interiorul lui zace invidia și el invidiază tot timpul pe ceilalți. Obsesiv-compulsivul, pe de altă parte, nu este măcinat de invidie, însă zgârcenia este valabilă și pentru el și pentru ceilalți. Dacă întrebi un obsesiv-compulsiv cum stă cu banii, o să spună că sunt foarte calculați. Pentru că este un maniac al controlului și va contoriza fiecare leu. Și nu va fi de acord cu cheltuieli inutile, pentru că el, ca persoană, este un strângător. Nu dă drumul și nu renunță la lucruri care nu-i trebuie, pe care le deține, dar nu-i folosesc. Dar e foarte greu să renunțe la ele. Ca atare, toată tendința sa este de a acumula. Acumulează ca să dobândească și ca să dețină. În timp ce obsesiv-compulsivul este foarte rigid pe normă și pe regulă, narcisicul este foarte haotic. Obsesiv-compulsivul adună și ține și deține, narcisicul este cel care le face praf pe toate. Tot ce a dobândit le pierde, uită, chiar dacă i-au plăcut foarte mult la început, la un moment dat efectiv uită că i-au plăcut, nu-i mai trebuie, îi trebuie o aruncă doar ca să cumpere alta mai pompoasă, mai nouă, mai extraordinară, cum fac unii oameni cu telefoanele lor sau cu mașinile. Am luat de 1 an de zile sau de 3 luni de zile un telefon nou, a apărut alt model și mai nou și mi-a zis nu știu cine că e mai grozav, clar, pe ăsta l-arunc, trebuie să-l iau pe celălalt de care a zis celălalt că este mai bun. Asta face narcisicul, în timp ce obsesiv-compulsivul își păstrează standardele să fie tot timpul la nivel de superioritate, însă va păstra toate telefoanele. Chiar dacă le schimbă, le va schimba pentru utilitate sau pentru utilitatea de a păstra standardul de superioritate, nu pentru o utilitate practică. În schimb, nu va da celelalte telefoane și va cumpăra acest telefon doar dacă îi folosește unui scop extrem de precis. Asta este diferența, pentru că zgârcitul acesta nu presupune că își ia lucruri mai ieftine numai ca să nu-l coste, ci presupune că nu își permite luxul de a se bucura de ele, pentru că nu se bucură. Nici unul, nici altul nu se bucură de ceea ce dobândesc.
Cu toate că obsesiv-compulsivul ar fi capabil să se bucure pentru că are capacitate de empatie, dar și-o reține și-o retrage bucuria, iubirea, împărtășirea sunt lucruri interzise. Te fac slab, te fac mai puțin decât perfect și atunci nu e voie. Lucru care, evident, creează frustrare și din frustrare ajunge la furie. Fiind un maniac al controlului, nu acceptă să-și exprime furia sau deznădejdea sau dezamăgirea, ci acumulează și acumulează ca toate celelalte lucruri care nu-i trebuie, dar nu le înstrăinează, nu le dă, le păstrează. La fel păstrează și frustrarea, și furia, și obsesia, și corectitudinea lui, și dreptatea lui, ca atare foarte, foarte des se simte nedreptățit și furios. Acumulează și strânge în el până explodează, iar la momentul la care explodează este capabil de violență fizică, pentru că își pierde controlul. Iar ulterior are regrete, însă dacă este adus în același punct se întâmplă același lucru. Acesta este potențialul său. Narcisicul, pe de altă parte, după cum am mai vorbit despre furia narcisicului, este extrem de ușor de enervat. Este foarte manifest că îl deranjează ceva. Îi ceartă pe ceilalți pentru că și-au permis să le enerveze și nu este capabil să-și păstreze controlul asupra furiei sale. Nu este capabil să facă această dinamică pe care o are obsesiv-compulsivul, în care să tolereze frustrarea, să tolereze enervarea, că poate se rezolvă. Narcisicul este foarte reactiv, se manifestă și se exprimă aproape că îi place. Îi place să fie nervos mai mult decât îi place să iubească. Amândoi, când sunt nervoși, se simt vii și se simt puternici. Narcisicului îi place pentru că îi oferă superioritate, compulsivului îi dă o senzație de normalitate, de viu, pentru că furia, ca și emoție, este de 10 ori mai puternică decât iubirea și în condițiile în care empatia este scăzută, cum este la narcisic, e lipsă, sau cum este la compulsiv, chiar dacă are capacitate empatică, nu se manifestă și ca atare sunt blocate conexiunile între o persoană cu tulburare de personalitate și partenerul său sau orice altă persoană. În momentul în care e blocată această conexiune emoțională, ambii ajung să fie sadici. Le place să-i enerveze pe ceilalți, să vadă că suferă, pentru că așa mai drenează și ei din furia lor. Sunt răzbunați. Și obsesiv-compulsivul este răzbunător, la fel ca și narcisicul. Și iată că, vedeți, sunt foarte multe elemente care seamănă extrem de mult. Motivația pentru care ele apar este diferită de la narcisic la obsesiv-compulsiv. Doar că să ajungem să aflăm care este motivația, ne trebuie ori foarte multă informație ca să putem să distingem din comportamente, ori ne trebuie să fim acolo și să o trăim pe pielea noastră. Și eventual, la un moment dat, să vreunul dintre ei să spună: nu asta m-a deranjat cu tare lucru, și acolo putem să avem o certitudine vis-a-vis de care dintre ei este narcisic sau este obsesiv-compulsiv. Până la urmă, mai puțin contează dacă este narcisic sau obsesiv-compulsiv, pentru că relația este oricum toxică.
relația este oricum consumtivă, este extrem de dificil să poți trăi cu oricare dintre ei și inevitabil ajungi într-o astfel de relație pe termen lung să te pierzi pe tine. Pentru că să poți să conviețuiești lângă astfel de oameni presupune să renunți la anumite lucruri ale tale. Nu este permisă spontaneitatea, nu sunt permise gesturile de afecțiune. Narcisicul așteaptă ca gesturi de afecțiune, un comportament matern, el se infantilizează ca un copil mic și se alintă și are pretenția sau cel puțin își imaginează și crede că afecțiunea femeii trebuie să fie toleranța maternă și în momentul în care el nu este într-o stare de acest gen în care să se alinte ca un copil mic și răzgâiat, orice gest de afecțiune este o jignire și o umilire la adresa grandiozității lui până la urmă. Iar când vorbim despre obsesiv-compulsiv, gesturile de afecțiune îl irită. Este ca și cum minți, te prefaci, vii la mine cu periuța, încerci să mă impresionezi și respinge și nu primește. El are gesturi de afecțiune, doar că sunt gesturi atunci când nu ești dispusă să le primești sau nu te aștepți să le primești, pentru ca răspunsul tău de respingere să-i confirme că iubirea nu e bună și nu îi trebuie. Trebuie să rămână perfect. Asemănări mult mai multe decât deosebiri. De la distanță privit seamănă și poți confunda ușor. De aproape, aceste diferențe sunt subtile, însă rezultatul este mereu același. Vorbim despre diferențele dintre ei doar ca să putem avea o perspectivă privind finalul. Pentru că obsesiv-compulsivul are șelociclicitate, dar nu la fel cu a narcisicului. Și chiar dacă inevitabil ajungi să te separi pentru că nu mai reziști, măcar știi dacă ești în pericol și cam ce ai de făcut să poți să supraviețuiești. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, și până data viitoare rămâneți în echilibru.